Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Gina Bradea. Bine ați venit în bucătăria mea! Vă invit să pregătim astăzi împreună o delicioasă înghețată de banane făcută din doar două ingrediente. Este genul de înghețată care se face foarte simplu, fără zahăr, nu folosim zahăr deloc și nu avem nevoie nici de mașină de înghețată și nici să amestecăm din oră în oră. Este o înghețată extrem de simplă. Ce ne trebuie pentru această rețetă? 500 de grame de banane cântărite așa cum sunt, feliate, doar miezul de banană. Și 500 de grame de frișcă naturală, smântână pentru frișcă. Este acea smântână cu minim 30% grăsime, specială pentru frișcă. Nu recomand frișca vegetală. Deci aceasta este frișcă naturală. Bananele le-am tăiat și apoi le-am congelat. O să vă las aici un link să vedeți cum se congelează fructele. Orice fel de fruct se poate congela în felul acesta. Cum procedăm mai departe? Mai avem nevoie, pentru o reușită extraordinară, avem nevoie de un blender puternic. Un blender care să sfărâme foarte bine fructele congelate. Cu un blender nu avem nevoie să folosim mașină de înghețată. Punem în blender smântâna pentru frișcă și bananele congelate. Verificăm să vedem dacă totul este mărunțit și turnăm într-o cutie care va merge la congelator. Aceasta este înghețata noastră de banane. Merge la congelator. Nu mai amestecăm în ea absolut deloc. Fiind frișca bătută aici împreună cu bananele, s-a format deja o cremă spumoasă. Am obținut un kilogram de înghețată. Punem capacul și o băgăm la congelator. Vă recomand cutia să stea direct pe tabla congelatorului. În felul acesta va îngheța mult mai rapid. O verificăm după 2 ore. Așa arată înghețata noastră cu banane. Aceasta este înghețata de banane. Se vede cât este de cremoasă și de fină. Nu are pic de gheață. Eu am lăsat-o la congelator 4 ore, puțin mai mult, s-a întărit puțin mai tare. Se poate lăsa de pe o zi pe alta, poate sta în congelator și o săptămână. Înainte de servire, o scoateți și lăsați cutia pe masă 15-20 de minute ca să poată fi luată mai ușor. Uitați-vă cum arată. În 10 minute deja începe să se topească. Este atât de cremoasă și de fină, este o spumă atât de gustoasă, încât nu-ți vine să o lași deoparte. Și țineți cont, nu are pic de zahăr. Vă recomand să probați această rețetă și reveniți cu impresii. Spuneți-mi cum v-a ieșit. Și probați și alte rețete de înghețată pe care le găsiți aici, pe canalul acesta. Spuneți-mi ce alte rețete vreți să mai gătim împreună. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit. Nu uitați să-mi lăsați un comentariu de dedesubt, să știu că ați venit pe la mine. La revedere!